Acum să vă arăt grădina. Aici au fost fasolea și s-a dat deja gunoi de grajd. Aici a fost ceapa și am pus câteva păstăi, dacă se vor face. Așa. Aici am zucchini și până acum am luat 4 zucchini. Și sper să uite cât îți de galbeni uscat și ne-am săturat cât i-am udat. Așa. Să-ți arăt acum castraveții, cât îți de uscați. Uite cum arată vrejurile de castraveți uscați. Ai vezi cât îți de uscați? Așa. Uite, te vezi prin ei. Arată și roșii. Dar cui arată? Lui Dani să-i trimit o filmată. Asta e varza care este. Uite roșia cât e de mică. Tata a început să scoată haragii. Uite ce mititele sunt. Citufii nici până la genunchiul meu. Nici până la genunchiul meu. Eu să vă dau, nu mai văd acum ce film.